Problemă EGR Touareg 2009. Locația EGR-ului. Acesta este. Dăm capacul în parte. Bun. Motorul este BPE Euro 4. Acesta este răcitorul. Problema la el este pierdere de vacuum și ușoare trepidații ale motorului în timpul mersului în cauza pierderii de vacuum. Fum înnecăcios, foarte înțepător. Problema este din acest actuator. Aici vine conectat furtunașul de vacuum și la un test, în mod normal, când aplicăm vacuum aici, când tragem, această tijă trebuie să se tragă și așa acționează el clapeta. În cazul acestui actuator, oricât de mult vacuum ar fi aplicat aici, nu se mișcă. Și acum o să-l desfacem. Are aceste urechiuși aici. Mai departe, eu am folosit un clești plat pentru îndreptarea acestor urechiușe. Astea nu trebuie să se rupă, că atunci nu va mai ține membrana etanșă și asta duce la pierderea vacuumului. L-am însemnat, să-l punem exact în aceeași poziție. Un arc. Se pare că s-a mai încercat reparația lui, el se scoate așa. De ce spun asta? În cauza urmelor de silicon. Uitați. Da. Uitați, și ruptura aici era. Noua membrană. Aici avem o cheie de 7. Aici de 10.
Se montează destul de ușor. Centrarea nu este dificilă, doar partea de aici se poate mișca. Dar vom verifica la final. În regulă. Strângem bine. Aici se văd ușoare depuneri de rugină, ceea ce ar împiedica membrana să se etanșeze corect. Nu va sta perfect drept. Încercăm să curățăm aici puțin. Mult mai bine. Gaura de prindere trebuie orientată înspre suport. El așa vine montat pe răcitorul de eghere. Toate că se mai poate roti, dar e bine să-l montezi cât mai pe poziție. Așa trebuie să se vadă. Încă o dată verificăm, da, se etanșează bine. Gaura de prindere trebuie orientată înspre suport. El așa vine montat pe răcitorul de eghere. Toate că se mai poate roti, dar e bine să-l montezi cât mai pe poziție. Așa trebuie să se vadă. Încă o dată verificăm, da, se etanșează bine. Îl țineți bine apăsat, deoarece
arcul împinge în partea opusă, dar deja după ce îndoiți două urechiușe mai e nevoie. Aveți grijă să le strângeți bine. Eu am folosit un clește papagal pentru asta. Dacă vă întrebați dacă se merită această muncă pentru recondiționarea acestei componente, răspunsul meu e da, deoarece acest actuator nu se găsește separat, nici măcar în China. Și ați fi nevoit să cumpărați tot ansamblul de răcitori gaze EGR, care este destul de scump.